Șampionul. Campina prima dată? Să fie într-un ceas. Sărbună, bună dimineața tuturor! Gata, cum doriți. Cu ce gânduri la vot astăzi, domnule? În primul și în primul rând, cu multă încredere, votăm pentru primarul care considerăm că a făcut în cei 4 ani și a dus Zalău pe o direcție bună. Votăm continuitatea proiectelor care consider că sunt necesare pentru dezvoltarea Zalăului în continuare. Iar la județ, cu multă încredere, pentru cei care consider ca un proiect pentru județul Sălaș și pentru dezvoltarea lui. Mulțumesc tare frumos, Doamne ajută!